Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăviți să fie Domnul! În ziua bucuriei să ne amintim de prețul prin care bucuria aceasta am primit, de Tatăl Făgătorul ce sfânt și de Mărețul Cuvânt al Mântuirii în veci păgătuit. Veniți acum spre Domnul cu lacrimi și iubire, veniți spre drumul crucii cu toții pas cu pas, ca să trăim cu Domnul întreaga-i pătimire și să-i putem fi alături în al izbânzii ceas. Veniți, lăsați acum toți grija cea lumească, la cina cea de taina veniți, plângând să stăm. El, sângele și trupul său sfânt să ne împărțească și împărtășiți prin toate pe Domnul să-L urmăm. În ziua bucuriei să ne amintim de ceasul, când Iuda se dusese să-și facă slujbarea, cum Domnul îmbărbătează pe ucenici cu glasul de îndemn și rugăciune să-L calce pe urma sa. El n-a ascuns ce cruce aveau și ai lui să poarte în lume, cât cuvântul cel sfânt îl vor vesti, că vor răbda și patim și prigoni și moarte, dar cerul și pământul în veci îl vor cinsti. Vom plânge atunci o clipă, iar lumea va petrece, dar marea noastră jale se va preface când Hristos veniva iarăși și veci nu vor mai trece nici noile lui cerul, nici noul lui pământ. Și în ziua bucuriei să ne amintim de seara, când ucenicii în lacrimi stăteau lângă Iisus, când ascultând la Domnul își presimțeau povara pe care fiecare o va avea de dus. O, Doamne, și noi avem de dus nevoi, dar ține-ne uniți să fim nebiruiți. Ce veșnică a fost clipa când mâinile lui sfinte se înălțau spre ceruri, iar glasul liniștit râstea. Sosit-a ceasul, prea bunule părinte, să-l proslăvești pe Fiul ce-n vești a proslăvit. Ce clipă de cutremur e sfânta rugăciune, ce strânsă părtășie ne vrea El mai presus. El vrea a Lui și lupte și în jertfe să se adune, ne despărțiți în totul așa cum era spus. Și în ziua bucuriei să ne amintim grădina în care Domnul nostru s-a dus cu ai săi, noptând, rugându-i să vegheze spre a nu înfrânge tina, chemându-i să se roage spre a nu cădea, luptând. Învață-ne, Iisuse, să ne rugăm mereu și să veghem să nu cădem când ceasul va fi greu. Ce luptă rugăciunii a fost în Ghețiman, cea mare era paharul ce trebuia băut, ce înverșunați de ură se apropiau dușmanii și cea dormiseșare a postului au căzut. Ce grea-i, părinte, noaptea singurătăția mare, când răul meu puternic, iar binele meu slab, trimite-i întărire, sfânt Tată în încercare, și fă-i o mai ușoară și treci-o mai degrabă. Și în ziua bucuriei să ne amintim cu groază de Iuda vânzătorul de ceata de călări, de-a lui sărut fățarnic, de chinul ce urmează, când jertfa cea mai sfântă s-a dat la cei mai lui. Dar mielul sfânt de jertfă în liniște răbdava, vorbind cu îndrăzneală sau înțeleptă când dulceața bunătății va birui o ceava, o, soarele iubirii, ce mare i-a punând. Și în ziua bucuriei să mergem tot calvarul alături de Domnul ce suferă tăcut, să știm ce mare prețul și ce cumplit e amarul, plătind în locul nostru păcatul ce-am făcut. O, prea bun Iisus, ce-i calvare-i dus, fie-n veslăvit, ce mult n-ai iubit. O, cum strălucește fruntea răbdării fără vină, ce strălucește răspunsul martiriului curat, cum crește biruința de mare și senină, când jertfa e de plină și țelul adevărat. Și în ziua bucuriei să ne ațintim tot gândul, mereu privind la Domnul în mâna celor răi, să-i pătrundem răbdarea și să învățăm văzându-l cum să-l urmăm în toate, de vrem să fim mai săi.
Iisuse, te adorăm și vrem să te urmăm, oricât ne-ar prigoni cel răi, căci vrem să fim ai tăi. Ca ea vă spună prosii să tragă palmegrile, Pilatul spun ostașii să scuipă în voia lor, de ani să-l dezbrace, să-l bată cu muiele și apoi să dă cu una de chin îngrozitor. O, Dumnezeu puternic, ce ne grăi de mare, ești tu în clipa asta, tăcând și suferind, nu s-a văzut vreodată că din a ta răbdare ce mare a fost și prețul, și iarul tău plătind. Și în ziua bucuriei, cu inime zdrobite, să mergem după Domnul spre Golgota urmă. Mulțimea huiduiește, puterile zleite, și crucea grea apasă pe un număr sânger. Scump și bun Iisus, la ce chin te supus, din moarte să ne scoți și să ne scape toți. A ajuns, întinse-i crucea, și întins pe ea e prețul. Cel nepătruns de mare, prin care a fost iertați, al cuiele și spinii, și hula și disprețul, dar nu putem fi fiind altfel de iad eliberați. Și în ziua suferinței să fim mereu aproape de cruce, lângă Domnul, privind tot chinul greu cât l-a cerut păcatul pe noi ca să ne scape, cât l-a cerut sfințirea, să fim Dumnezeu. O, sunt Iisus iubit, ce treu ai ispățit, tu mielule nevinovat, a nostru treu pătat. Sub cruce plânge Maica, zdrobită de durere, cu cele două umbre și apostolul iubit. În altele cuvinte, și adânca ta tăcere, ce greu și ce puternic prin viacuri ne-au grăit. Și în ziua ispășirii să ne amintim de toate, dar starea de pe cruce în viacă să nu uităm. Cuvintele tăcerea, durerile răbdate, pe-ntreagă noastră viață, în noi să le purtăm. Iertarea resignirii, durerea părăsirii, speranța pocăirii și strigătul însetat, duioasa grija mamei, cuvântul împlinirii și strigătul sfârșirii, în vece neuitat. În toate e cutremur, în toate e lumina, în toate e adevărul dumnezeiescă și grea, în toate e prețul jertfei și nesăitate de pline și dragostea cu care iubește Dumnezeu. Ziua bucurie e lume bucurie, pe tot calvarul care sușește sărălucit. Răbdarea, cât de amară și cât de lungă fie, e fericită dacă sușește fericit. Hristos a înviat, strigați adevărat, Hristos a înviat, să fie El în veci slăvit, căci El ne-a mântuit, viața iar ne-a dat, Hristos a înviat! În ziua bucuriei răsună de cântare, tot cerul și pământul Hristos a înviat. Eterna sărbătoare, slăvită liberare, suprema fericire, Hristos a înviat. E ziua bucuriei, acest prezent cuprinde, slăvit întreg trecutul și întregul viitor. Cununa mântuirii de acum spre tot se întinde, Hristos este învierea și viața tuturor. Din ziua bucuriei și în urmă și înainte, e totul nume soare și nume har divin. Chiar ce cenuți nici leagăn sau suntem în morminte, pe toți lumina slavei învăluie de plin. Hristos e acum cu Tatăl la dreapta preamăririi, Hristos e acum garantul la tot ce cerem noi. Hristos e slava noastră și raiul fericirii, ne pregătește locul slăvit și scump de-apoi. Hristos, cel sfânt și veșnic, veghează cu putere asupra turmei sale în orice loc și drum. Hristos, cel iub, va întoarce și o veșnică înviere ne va însări sub ghiunul și lupta de acum. În ceasul bucurie să nu uităm niciunii ce preț de suferință s-a dat ca să-l avem. Să nu uităm trădarea, sudoarea rugăciunei, bătalia, spini, crucea și moartea sub blestem. Răspunsul păcate, să nu uităm venimul, dezlănțuitiuri,
să nu uităm de vara, potrivim celulate, seama la împlinire a Sfântului Scriptură. Să nu uităm niciuna din grelele clipite, umplute cu bajocuri, cu sânge și cu chin, și atunci vom ști ce jertfă a trebuit plătite în schimbul bucuriei acestui ceas divin. Să nu uităm ce mare ne este datoria, trăit în ascultarea cerută de Hristos, că nu te-am uit nici chinuri pentru la veșnicie, spre a-i spăși pătraturi de a fi neclădincios. Să nu uităm de harul cu care răsplătește Hristos în veșnicie pe cel ascultător. O fericit acela ce crede și primește, a lui e viitorul în veș strălucitor. Amin. E ziua bucuriei azi, și-a cântului curat. Nu-i niciun suflet cu necas, azi nu curg lacrimi pe obraz, ci lumea-ntreagă cântă azi. Hristos a înviat, Hristos a înviat. E ziua Sfintei Învieri și a Harului curat, uitând durerile de ieri, primind cere și noi puteri, părtașați Sfintei Învieri. Hristos a înviat, Hristos a înviat. E ziua mari îndurări, ce harul să ne-a dat, azi prețul multelor iertări ne-a dat a lui răscumpărări. E-o soare nou pe-a noastre zări, Hristos s-a înviat, Hristos. Și-ați plâns fără nădejde ieri, se înfrânte iadului puteri. Hristos a înviat, Hristos a înviat. E ziua marii biruinți a celui ce-a luptat, câți îndurat ați umilinți, înălțați-a voastre năzuinți, cântând cu cetele de sfinți. Hristos a înviat, Hristos a înviat. Amin. Hristos a înviat.